împărtășesc că e primul an când fac Ziua României în 4 țări. Miercuri am făcut cu Mama Mureșenii și cu românii care trăiesc în Belgia la Bruxelles. Ieri la Timișoara, locul în care eu trăiesc și mi-a făcut cariera. Astăzi aici și în 6 decembrie voi fi în Austria. Cred foarte, foarte tare, cred că trebuie să dau o definiție la patriotism. Sigur că mergem în DEX și vedem acolo că patriotism înseamnă dragostea de țară, de patrie, până la jertfă, dacă ar trebui să mergem să luptăm. Dar cred că patriotismul, din punctul meu de vedere, are un înțeles mult mai larg. A ne iubi țara și a fi patriot înseamnă să fim buni fiecare în profesia noastră. Să lucrăm în echipă. Să facem solidaritate și unitate și nu invidie. Și spun eu că dacă s-ar înlocui foarte multe cuvinte, invidia cu ambiția, de exemplu, da? Competiția curată și corectă, ar fi foarte bine. Da, sigur. Spunem, la mulți ani România, la mulți ani, dragi români, am văzut atâtea mesaje de 1 decembrie. Și parcă, după 2, 3, 4 zile le-am uitat. Din punctul meu de vedere, a-ți iubi țara înseamnă respect pentru ea. Și trebuie să vă împărtășesc că de ce port eu HIA? Pentru mine HIA e sursă de energie. Dacă îmbrac și dacă sunt obosită, m-am trezit la 4 dimineață, n-am nimic acum, chiar dacă traficul aici în Madrid a fost înfiorător. Și pentru că este un simbol și că în 1 decembrie HIA noastră a fost în sfârșit luată la UNESCO, vă felicit că fundați-o mie. Și da, în scurtul meu mandat de ministru am făcut legea costumului tradițional din România, să nu uitați, a doua duminică din mai este legea costumului tradițional din România. Special am pus duminică, să nu mai zică că iară zile libere, iară dăm liber. Și ce pot eu să vă transmit? Spun ce am spus o parte și la interviu dat afară. Cred că ne lipsește încă, sau poate chiar mai mult decât înainte, această loialitate între noi și față de țară. Trebuie să înțelegem că țara poate fi mai bună dacă noi fiecare suntem mai buni. Țara poate fi mai bogată dacă fiecare dintre noi suntem mai bine în situație economică. Și vorbeam cu dragele colege din Spania, venite din Zaragoza aici, că tare aș vrea, și trebuie să spun asta, tare aș vrea ca mulți dintre românii plecați să poată să vină acasă. Dar pentru asta, iată, o zic acum cu ocazia Zilei Naționale, trebuie să existe încrederea că se poate. Încrederea că în România se poate trăi la fel de bine, dar de ce nu și mai bine. Avem o țară frumoasă, de noi depinde cum o gestionăm. Eu vreau să vă mulțumesc că m-ați primit aici, să știți că eu am mai fost în zona asta. Procedez, zic eu, așa cum ar trebui mulți dintre românii de acasă, să nu-i uite pe cei care sunt aici. Și eu mai am pornit așa o caravană și în România și în afară, pentru că în România este o criză foarte mare acum de meseriași. Tatăl meu era meseriaș și auzeam meseria Brățară de Aur și am făcut o caravană care se cheamă Meseria Brățară de Aur, bucuria de a fi propriul tău stăpân, și o gală care se cheamă ACT, Antreprenoriat, Cultură și Tradiții, și premiez câte 30 de români în fiecare țară care au reușit în profesia lor, indiferent de profesie. Până la urmă, a face carieră înseamnă să fii cel mai bun în profesia ta. Mă bucur că m-ați primit aici, mă bucur că am auzit, trebuia să-l aduc și pe soțul meu, care a terminat conservatorul și i-a plăcut să audă ce ați prezentat dumneavoastră. Mi-a părut foarte bine, nu știu dacă mai este în sală, prezentarea, pentru că e unul din scriitorii mei preferați. Am prins și eu un pic din Tilă Corbu ce s-a prezentat aici. Dar mesajul meu final este acesta. Fiecare trebuie să fim mai buni. Trebuie să ne întoarcem la credință, la educație, 2 piloni foarte importanți, la solidaritate, la unitate și la bună înțelegere. Și, cum spunea în alta Sfinția sa Mitropolitul Banatului, așa mă încurajează pe mine, dacă suntem sănătoși, dacă avem energie, mergem înainte, că se poate. La mulți ani, dragi români, la mulți ani România, la mulți ani tuturor și multă sănătate!